Astăzi vom arunca o privire în lumea prietenilor noștri loiali, adică câinii. Poate v-ați întrebat care este cel mai dezvoltat simț al unui câine. Ei bine, pregătiți-vă pentru că suntem pe cale să dezvăluim misterele care se ascund la tovarășii noștri blănoși. Am observat că ești un spirit curios și urmărești mereu actualizările mele. Dar iată un detaliu uimitor. 95,4% din voi nu ați apăsat butonul de abonare pe canalul Gabriel Licosa. Dacă te abonezi, nu numai că mă susții pe mine, dar te asiguri că rămâi în strânsă conexiune cu natura, descoperi lucruri fascinante despre viața sălbatică și beneficiezi de sfaturi valoroase dacă îți plac animalele de companie. Alătură-te comunității și îmbogățește-ți cunoștințele legate de lumea care ne înconjoară. Dă click aici pentru a te abona și a deveni parte din comunitate. Astăzi ne concentrăm asupra celui mai bun prieten al omului, cel care dă din coadă și care are capacitatea incredibilă de a se conecta cu noi la un nivel atât de profund. Câinii, la fel ca multe animale, posedă un simț dezvoltat care joacă un rol esențial în supraviețuirea lor și în interacțiunea cu ceilalți. Rețineți că aceste abilități au evoluat de-a lungul secolelor, modelându-i pe campionii noștri canini în ființele incredibile care sunt astăzi. Câinii sunt renumiți pentru simțul lor excepțional al mirosului. De fapt, este cel mai dezvoltat simț al lor. Simțul olfactiv al unui câine este o adevărată mașinărie cu până la 300 de milioane de receptori olfactivi, față de cei doar 5 milioane de receptori olfactivi ai unui om. Această incredibilă abilitate olfactivă le permite câinilor să detecteze mirosuri la distanțe uimitoare, ceea ce îi face să fie extrem de util în diverse activități, de la căutare și salvare la detectarea bombelor. Dincolo de simțul olfactiv, câinii se mândresc cu capacități auditive remarcabile. Urechile lor sunt concepute pentru a capta o gamă variată de frecvențe, ceea ce le permite să audă sunete care sunt imposibil de auzit pentru urechea umană. Acest simț acut al auzului nu numai că ajută la comunicarea cu alți câini, dar servește și ca un sistem de avertizare timpurie pentru potențiale pericole. Deși nu este la fel de dominant ca simțul mirosului sau al auzului, vederea câinelui este adaptată la condițiile de iluminare slabă. Câinii au un număr mai mare de celule cu bastonașe la nivelul retinei, ceea ce sporește capacitatea de a vedea în lumină slabă. Această adaptare este o reminiscență a stilului de viață nocturn al strămoșilor lor. Așadar, care este cel mai dezvoltat simț al unui câine? Fără îndoială, este simțul mirosului. Această abilitate olfactivă extraordinară nu numai că le oferă o experiență deosebită, dar joacă un rol esențial în interacțiunea cu lumea din jurul lor. Și iată, prieteni iubitori ai naturii, regnul animal continuă să ne uimească, iar descoperirea noastră din lumea câinilor a pus în lumină abilitățile lor senzoriale incredibile. Până data viitoare, rămâneți curioși și observați, ascultați și învățați de la natură. Să opreți bei apă. S-a făcut sete. Sete, ce poți să faci?